Vă salut, broșilor, și bine v-am găsit la un nou episod de pe Made in 2 Road. Aceasta suntem pe serverul Țara Românească, eu sunt Taker, fraților, vă urez o vizionare cât mai plăcută. Nu uitați și de acel mic buton de like dacă vă plac episoadele. Hai să băgăm și un mic nou copyright sound aici, pentru că cred că mi-a pornit mie un clip pe fundal. După cum știți, cel mai probabil, fraților, Bobul s-a scos. Asta o să fie subiectul principal al clipului de azi, o să deschidem și câteva hidre. Mamă, dar e full pe Țara Românească, deci e full. Full fulescu. Mamă, o tonă de reclame de la YouTube, n-ar să facem, ne-am obișnuit cu ele deja. Până la urmă și YouTube-ul ăla premium e ok, nu mai știu, cred că e 5 euro pe lună, ceva de genul, s-ar putea să mi-l iau odată și odată, nu sunt sigur, dar cine știe. Hai să blocăm nebunia asta, o să stăm lângă Moș, hai să luăm și petul. Luăm acum și petul. Vinul fiert. Bun. Gata, mai. Bun, vreau să mă uit și la scoruri. Scoruri mari. Vendi așa, dar vreau să văd la scor total. Ok, se pare că aici nu sunt bobări, sau cel puțin nu au fost bobări. Ideea asta în felul următor, fraților, vreau să discut în clipul de azi despre consecințele sau, de fapt, efectele reale după stoparea bobului. Pentru că, după cum știți, voi, cred că nu se vede foarte bine camera asta, eu să dau puțin mai așa. Bun, acum se vede decent. Bobul a fost oprit de tot, adică nu mai merge. I-a dat refund, băieți, la cei care îl cumpăraseră, etc. Și odată cu stoparea bobului, fraților, din punctul meu de vedere, sunt câteva aspecte pozitive și câteva aspecte negative. De fapt, cele mai multe ar fi pozitive, dar singurul aspect negativ este faptul că nu o să mai găsească așa de ușor itemele de upgrade. Unele iteme de upgrade, precum, nu știu, pulpele de broască, limbile de broască, leacurile necunoscute cu plus, nu le punem. Ce ar mai fi? Amintire de demon cu plus. Și multe altele. Deci prețul o să crească considerabil, bucat de gheață și așa mai departe. Pentru că m-am uitat pe Tiger Ghost și bucata de gheață fără plus, fraților, pe Tiger este în momentul de față în jur de vreo 10-15 kk. Adică pe bune, coamele de foc tot așa o să crească. Deci totul o să crească. Din punctul meu de vedere o să crească și prețul la Young foarte, foarte mult. Bă, nu-mi place deloc camera asta, ia stai așa puțin. Și chiar nu-mi place. Bun, altceva acum. Prețul la Young iarăși o să crească pentru că nu o să mai fie băieți care o să cumpăr la 3 lei, o să vând la 6 lei și așa mai departe. O să trebuiască să farmez de data asta. Și din punctul meu de vedere este un plus. Ar mai fi și faptul că o să revină alți jucători din punctul meu de vedere pe GameForge, pentru că acum pot să lase privatele unde nu erau hacker și nu pot să înțeleg cum de Bobul mergea pe roșii, nu mergea pe private și ea de la private avea o protecție mai bună decât ăștia de la rog, chiar nu pot să înțeleg. Dar în fine, a mai fost oricum și acum mult timp Made in 2 mod PL care era și ăla gratis și ăla mergea fără nicio treabă. Dar în orice caz, din punctul meu de vedere, creșterea prețului la Young, creșterea prețului la iteme de upgrade, raritatea itemelor de upgrade care va urma, pentru că mai mult ca sigur nu o să fie foarte multe persoane care o să stea să farmeze în continuu la iteme, scumpirea fragmentelor de energie din punctul meu de vedere, ar mai fi și scumpirea alchimiei, zic eu, mai ales pe Carpathians, pe serverele astea unde rupeau boții alchimia. Și în rest nu știu dacă ar mai urma ceva, vreau să vă lăsați mie în comentarii, fraților, să avem un speech în comentarii despre lucrul ăsta. Eu cred că acestea ar fi principalii factori de dezvoltare a metodului după nebunia asta cu Bobul. Bun, lăsând asta la o parte, momentan hai să deschidem niște hidre, iar dacă mai mi-aduc aminte chestii la care m-am gândit în consistență cu Bobul, o să le discutăm. Hai să începem. Bless, pergamen, biscuite. Tie misterioasă din care luăm sacul de pe Angel, ok. Bijuterie, perla albă, mănânc, spirit.
băi, am avut foarte mare noroc la case opening-uri pe Carpathian. Sper să avem și aici, pentru că magica e mult mai scumpă, e în jur de 3-4 oni. Față de Carpathian, cufărul e mult mai scump, e 30k. Adică, frate, 30k cufărul pe țara românească e super scump. Și, na, uite, un nou Nessie, bucat de gheață cu plus. E super scump comparativ cu Carpathian, să ne găsești la 18, 2 EXO. Deci abia 2 EXO până acum. Încă 2 EXO, un general Young Gun. Încă 2 EXO, ok. Perla albă. Bless, permis. Mamă, perla vișinie, cam nasoala asta. Perla albastră, bijuterie, pietre lucioase. Perla albastră, permis. Inel Hidran, nu vine să cred nici măcar o eșarfă, nicio magică. Hai să le deschid peste repede. Am mai dat încă un nou Nessie. Mamă, ce drop slab. Deci, doar 10x-ul, asta înseamnă 2,5 oni. Foarte slab drop-ul, deci extrem de slab, băieți. Nu mă așteptam sincer la un drop atât de slab. Am mai luat și două Nessie. Hai să vedem dacă sunt tip 6. Nu cred că o să am eu norocul la un tip 6, dar cine știe. Glob. 2 secunde, băieți, pun un pic pauză și revenim. Bun, haideți că am revenit. Hai să vedem show-urile astea. 41 de zile. Tipul, mamă, bă, ce status avea asta, 41 de zile. Forță. Dar, din păcate, tip 1 și ăsta e tip 1, iar. Mamă, nu, n-ai șanse. E foarte, foarte greu. Spui ceva, ok, oricum o să urmeze, fraților, și un giveaway de Crăciun pentru voi. By the way, sărbători fericite tuturor. Un giveaway care se va organiza pe pagina de Instagram Revent, că apără, o aveți în descriere. Iar dacă sunteți interesați de One pe orice server sau platforme sau orice altceva, găsiți acolo. Sau dacă aveți și mai nevoie de o prezentare sau altceva, o prestare de server, de cont, o promovare la canal, găsiți acolo. Mă găsiți acolo pe Instagram și pe Discord, taker hashtag 837. O să urmez să fac și un grup de Discord, pentru că adevărul e că nu am mai stat foarte mult pe Discord în ultimul timp, foarte, foarte rar am mai intrat, dar ar trebui cu anul 2022. Bun, băi, trecând de nebunia asta, hai să vă arăt și cum arată site-ul de la Madden 2 Bob acum, M2 Bob, stați așa puțin, Madden 2 Bob. Ok, ceea ce mi se pare foarte, deci în sfârșit au reușit să... Deci așa arată site-ul de la Bob acum. Hello, because of bear restrictions, the decision have been made to stop Madden 2 Bob. Bă, fraților, forțini. Deci forțini și puțin engleză, că has been made to now stop Madden 2 Bob. Ok, anumiți user cage au primit refund. Și până la urmă s-a oprit nebunia asta. Ceea ce mi se pare, băi, super, super, super bine. Per total, Young-ul o să crească, conturile o să crească, playerii o să crească, itemele de upgrade o să crească la preț, raritatea lor o să crească, deci tot o să crească, doar că ai nevoie și de timp pentru a le farma tot. În momentul de vedere, timpul o să fie o mică problemă acum. Dar na, bă, cam atât și cu clipul ăsta, fraților, eu am fost Taker și până la următoare, ne vedem, ceau!